Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea ce are de gând să facă persoana voastră vis-a-vis de voi, astfel încât voi să fiți cu un pas înainte acesteia. Țineți cont că această etalare este generală, așadar nu toată lumea se poate potrivi 100% cu aceasta și este ok. Luați doar ceea ce vouă vi se potrivește și lăsați ceea ce nu și, de asemenea, dacă doriți o etalare personală, găsiți toate detaliile pe site-ul meu luptarot.com sau găsiți numărul meu de WhatsApp pe descriere, unde dumneavoastră mă puteți contacta pentru o etalare. Bun, hai să vedem care este energia persoanei voastre și să vedem cu cine avem de-a face. Avem de-a face cu o persoană care are tendința de a se refugia întotdeauna în muncă. Aș vrea să vă atrag doar atenția asupra faptului că în acest caz persoana voastră iubită, persoana voastră dragă este în permanență în această fugă de a face câte ceva. Este o persoană destul de ageră la minte și destul de focusată pe tot ceea ce ține de muncă. Această persoană cu greu se lasă din a munci până la epuizare și aici pot să intervină anumite probleme de sănătate din această cauză și un pic de atenție că totodată această persoană pare să aibă o tendință de a neglija starea sa de sănătate și cumva trece peste această stare doar pentru a munci mai mult. De asemenea, această persoană vă pot spune foarte clar că are un temperament, un comportament chiar, care poate să vină în fluxuri. Această persoană nu este constantă, nu are același temperament întotdeauna, nu este, hai să zic, cam la fel aproape în fiecare zi. Nu, această persoană are perioade în care este mai bine dispusă și mai prost dispusă. Desigur că toată lumea are aceste perioade, doar că la această persoană este ca și cum există niște lucruri predictibile care cumva vă ajută să vă dați seama de schimbările acestea pe care această persoană le are în atitudine și în comportament. Aici putem avea de-a face cu o persoană care pare să fie destul de interesată de a cerceta diferite beneficii, diferite, nu știu, lucruri, tratamente naturiste, dar nu mi se pare că neapărat le și aplică. Asta mi se pare foarte interesant. Deci aveți de-a face cu o persoană care este destul de educată și este o persoană care știe foarte bine și foarte multe lucruri, dar când vine vorba de partea practică, este ca și cum această persoană nu neapărat este de găsit. În general, această persoană are intenții bune, dar este o persoană care are tendința de a se refugia atât de mult în muncă și de a ignora total oamenii din jurul său, încât câteodată poate să pară o persoană care se axează doar pe sine și pe care o interesează doar sinele. Aici consider că avem de-a face cu o persoană care a fost dezamăgită de oameni înainte și a preferat să se refugieze în muncă. Știu că am avut cândva, dar nu mai știu exact când, cel puțin o etalare similară cu acest tip de energie. Acum, voi cei care mă urmăriți știți foarte bine de etalările trecute. Și mi se pare iarăși foarte interesant, nu știu dacă ați observat, dar în general, zilele astea, da? Prima carte care mi-a ieșit după ce am amestecat pachetul a fost puterea, a fost ceva cu o cifră de 8. Iată că, încă o dată, această cifră îmi apare. Deci nu știu care este legătura, nu știu dacă de voi ține cifra 8, dacă este numărul de la casă, dacă este numărul de la, nu știu, mașină, dacă este ziua de naștere a cuiva sau dacă este luna în care v-ați născut. Ce pot eu să vă spun este, ok, la mulți ani, felicitări, etalarea rezonează cu voi, dar mi se pare destul de interesant că tot cifra 8 este cea care apare prima. Dacă știți că acum 8 luni sau 8 ani ați cunoscut această persoană sau v-ați separat sau voi știți, atenție că această etalare este mai ales pentru voi, da? Cei care aveți o legătură strânsă cu cifra 8 sau poate chiar cifra 8 de destin, pentru voi va avea o însemnătate aparte și pentru ceilalți poate să rezoneze, dar pentru voi există niște mesaje destul de importante, da? Un pic de atenție în legătură cu acest lucru.
De asemenea, această persoană poate să lucreze într-un regim independent, pentru că această persoană, după cum vedem, nu este ca și cum are colaborator, se vede ca și cum stă singură și își vede de treaba sa și este complet focusată pe ceea ce face. Este o persoană care se pricepe foarte bine la lucru manual, la tot ceea ce înseamnă, nu știu, chiar meșteșuguri, hobby-uri în care trebuie să faci diferite lucruri, obiecte artizanale, lucruri de natură asta, ce ține legat de făcut cu mâinile. Este o persoană foarte îndemânatică, este o persoană foarte, cum să zic eu, poate să aibă un simț estetic foarte bun, dar nu mi se pare că se focusează neapărat atât de mult pe estetic această persoană. Mi se pare că se focusează pe estetic doar atâta timp cât ține cumva de eficiența muncii și de performanța sa în ceea ce ține de muncă, dar nu vede esteticul ca fiind neapărat ceva extrem de important în viața sa. Poate să fie o persoană care se îmbracă destul de simplu și poate să fie o persoană care în general este mai tăcută, chiar și când este alături de voi. Această persoană poate să aibă niște convingeri spirituale destul de personale și pe care nu neapărat că nu le împărtășește cu nimeni, dar pur și simplu își caută propria sa cale. Pentru că mi se pare interesant cum avem lumânările astea, nu știu, mie mi-atrag foarte multă atenție. Sau poate să fie pur și simplu un hobby în care această persoană, nu știu, pur și simplu îi place să aibă lumânări parfumate sau îi place să facă sau, nu știu, ceva de această natură. Ce altceva putem ști despre această persoană? Este o persoană care totuși se bucură să își primească laudele pentru munca efectuată. Deci da, este o persoană care muncește, dar vrea să îi se și respecte și aprecieze munca. Probabil de aceea este un pic interesată de estetic, dar doar în ceea ce ține de munca sa. Ceea ce face această persoană trebuie să fie perfect. Are o tendință de perfecționism, desigur, în aceasta și întotdeauna caută să fie văzută ca o persoană nu doar decentă, dar foarte bună în ceea ce face și o persoană care chiar își merită. Deci, această persoană de foarte multe ori poate să refuze ajutorul anumitor oameni sau din punct de vedere energetic să-l blocheze din cauza faptului că această persoană cumva nu vrea să rămână datoare cu absolut nimic și atunci nu știu dacă își dă seama că face asta la nivel energetic, dar de cele mai multe ori această persoană se trezește că este lăsată singură să repare greșelile altora sau nu știu, să îndrepte anumite situații și desigur că pe moment nu-i convine, dar este practic ceea ce își manifestă de una singură această persoană. Care este perspectiva sa în legătură cu conexiunea voastră? Și văd că deja a căzut o carte. Văd că această persoană caută să gândească foarte, foarte mult ce ar trebui să facă și ce ar trebui să se întâmple în legătură cu conexiunea voastră. Cu acest 8 de cupe, văd că această persoană dorește să se desprindă, să se detașeze emoțional, cel puțin pentru o perioadă, pentru a putea să ia o decizie la rece. Aici avem de-a face cu o persoană care preferă să trateze munca cu foarte multă pasiune și relațiile cu foarte multă răceală. Deci, da, poate să fie o persoană un pic dificilă din punctul acesta de vedere, dar în principiu trebuie să știți că este o persoană care caută să-și găsească propriile răspunsuri cu bufnița în regele de săbii. Poate să fie pur și simplu faptul că această persoană are nevoie să-și asculte propria intuiție sau să se consulte cu o persoană care poate să fie chiar mai înțeleaptă decât aceasta. Dar ce vă pot spune eu încă de pe acum este că această persoană de gândit se gândește la voi, chiar dacă este mai tăcută, chiar dacă nu vă spune aceste lucruri, chiar dacă nu exprimă faptul că se simte atașată de voi, pentru că automat nu poate exista detașare dacă nu există atașare, logic. Dar persoana asta văd că poartă destul de mult în minte și nu prea vrea să recunoască asta sau dacă vrea să o recunoască, vrea să o facă într-un mod în care cumva nu pare dependentă de voi, cumva are totul sub control, nimic nu poate afecta această persoană și da, se întâmplă să fiți și voi pe acolo. Este un pic orgolioasă această persoană, ce-i drept, dar cel puțin până acum nu o văd să fie rău intenționată. Singura problemă pe care voi o puteți avea cu această persoană
este că nu neapărat este foarte previzibilă pentru voi. Pentru că eu, la cum o văd aici, nu este foarte comunicativă și nu este foarte deschisă cu sentimentele sale și nici cu intențiile sale. Și atunci, de foarte multe ori, voi sunteți lăsați să ghiciți, practic, care va fi următorul pas, care va fi ce se va întâmpla mai departe cu relația, dacă persoana asta mai este interesată, nu mai este interesată, oare chiar este preocupată de muncă sau poate și-a găsit pe altcineva. Este ca și cum voi rămâneți singuri cu toate aceste întrebări și această persoană pur și simplu pleacă, își vede de treabă, stă cu gândurile sale, cu munca sa și nu are niciun stres, adică nici nu cred că conștientizează vreun pic că voi vă stresați pe tema asta, pentru că energia voastră îmi pare să fie de, nu știu, ușor stres, ușor anxietate chiar. Și persoana asta se mișcă, ba vine, ba pleacă, ba se răzgândește, ba comunică mai mult, ba nu mai comunică deloc, ba, nu știu, este o energie care cel puțin față de voi nu e foarte constantă, pe modul, da, persoana asta poate să rămână în comunicare cu voi, dar mâine poate nu vorbiți deloc, poi mâine poate vorbiți de nu mai știți de voi, până adormiți, după care o săptămână iară nu se știe cât și cum vorbiți și tot așa. Deci mi se pare o conexiune destul de imprevizibilă, destul de haotică, destul de dezordonată și dezorganizată. Este posibil ca aici voi să nu fiți neapărat într-o conexiune oficială cu această persoană și pur și simplu să vă bucurați de această conexiune în secret și în momentele în care această persoană decide să revină. Dar este ca și cum această persoană deține controlul, este ca și cum această persoană ea decide când vine, când pleacă, ce face, cum face, dacă se întoarce, dacă nu se întoarce și e ca și cum voi aflați ultimii, dar nu mi se pare tocmai ok sau cel mai bun de mod de a aborda această conexiune, dar atâta timp cât voi sunteți ok cu asta, e ok și pentru mine, ce pot să zic. Bun. Vreau să văd ce are de gând să facă această persoană mai departe în legătură cu voi. Văd că această persoană stă destul de prinsă în gândurile sale și nu știe dacă să avanseze cu această conexiune sau nu. Eu v-aș sugera să fiți un pic atenți. De ce? Pentru că energia diavolului lângă 5 de pentagrame îmi indică faptul că chiar dacă această persoană față de voi, cel puțin în acest moment, pare că se răcește, adevărul este că, cel puțin în perspectiva ei, nu consideră că este o răceală atât de importantă și vreau să vă atrag atenția asupra faptului că aici apare intenția acestei persoane, mai ales cu diavolul, cumva să vă testeze, să vă vadă reacțiile, să vadă cum aveți de gând să reacționați. Dacă sunteți persoane loiale, dacă nu sunteți persoane loiale și puteți spune, păi da, suntem de atâta timp împreună, cum să nu știe lucrurile astea? Ei bine, iată că persoana asta simte nevoia să vă testeze, să vă pună un pic sub lumina reflectoarelor, dar și ea să stea un pic mai în umbră și să vadă exact cum reacționați voi în diferite circumstanțe. Un pic de atenție, pentru că cu 2 de pentagrame aici mi-atrage atenția faptul că avem această pentagramă care nu pare să fie tangibilă, pare să fie mai degrabă la nivel energetic și pur și simplu ea a dispărut la nivel tangibil, ceea ce îmi indică faptul că asta poate indica faptul că persoana asta are de gând să lipsească, să se îndepărteze un pic, să se răcească și să pară că este atent în altă parte și că nu vă oferă vouă acea prezență, afecțiune, atenție și așa mai departe. Și un pic de atenție, pentru că aici avem o altă gentuță, ce vrea asta să fie, în fine, și asta este prezentă, asta este tangibilă, asta este aici și acum, ceea ce indică faptul că aici, atenție, pentru că această persoană poate să... Știu că sună ciudat, știu că sună fără sens, dar eu vă zic ceea ce văd. Atenție că această persoană, orică face un cont fals și vă abordează pe voi de pe un cont fals, orică vorbește cu cineva pe care voi nu cunoașteți, să se bage în seamă cu voi, oriceva de această natură, dar atenție mare, pentru că aici va interveni o nouă persoană care va avea rolul de a vă testa dacă voi sunteți fidele acestei persoane sau nu. Dacă vă întrebați dacă această persoană știe de existența celelalte persoane, cu siguranță, dar vrea să vă vadă ce îi răspundeți voi celeilalte persoane,
atunci când vă întreabă, da, sunteți singuri sau nu sunteți singuri, sunteți într-o relație, dar de ce nu puneți poze dacă sunteți într-o relație, dar de ce pe Facebook scrie că sunteți singuri și tot felul de întrebări din astea destul de clare și destul de directe, da, dar de curiozitate să vadă, da, voi cum răspundeți efectiv în cazul unui străin, în cazul unei persoane care clar nu este el și ce se întâmplă acolo unde el de regulă nu poate să vadă, sau ea, mă rog, această persoană, ați înțeles voi. Un pic de atenție, pentru că asta o face din dorința de control, pentru a ști la ce să se aștepte de la voi, pentru a ști câtă încredere să vă acorde, unul la mână, și doi la mână, vă mai pot spune că această persoană este foarte, foarte posesivă de regulă, poate să fie destul de geloasă de asemenea, nu neapărat că vrea să știți voi sau că vrea să mărturisească acest lucru, dar asta nu înseamnă că nu stă și disecă fiecare lucru pe care voi îl faceți, pe care voi îl gândiți, pe care voi aveți de gând să îl puneți aici în aplicare în legătură cu rețelele sociale, cu persoanele care vă abordează, că sunt persoane noi, că sunt persoane vechi, asta chiar nu contează. Persoana asta vrea să știe tot. Cum reacționați, cum gândiți, cum simțiți, tot. Dar fără să se pună pe sine într-o poziție vulnerabilă. Deci această persoană face toate aceste lucruri. Dar asta nu înseamnă că vrea să se dea de gol. Asta nu înseamnă că vrea să vă spună vreodată că a făcut lucrurile astea. Deci un pic de atenție, că va fi această persoană cu ochii pe voi ca pe butelii. Și nu este o metodă ca voi să preveniți asta. Ce vă pot eu sugera este totuși ca voi să contactați, când sunteți contactați de această persoană, da, să faceți în așa fel încât 2 secunde. Așa, trebuie să întrerup un pic pentru a lua un colet, de fapt 2, da, în fine. Așa cum putem reveni la etalare. Dar ce puteți voi face în legătură cu această persoană, în legătură cu această conexiune, este ca în momentul în care această persoană vă abordează de pe acel cont fals sau cont care este diferit de contul pe care voi îl știți că această persoană îl are, pur și simplu, atunci doar să-i răspundeți pur și simplu că nu contează dacă dumneavoastră aveți statusul relației oficial sau neoficial, cel puțin pe internet, pentru că dumneavoastră preferați să trăiți lucrurile în realitate și nu pe internet. De asemenea, dacă vi se cer informații, dacă aveți un partener sau nu, puteți spune că preferați ca aceste lucruri să rămână strict pentru dumneavoastră și nu neapărat să le împărtășiți. Cert este că nu vă căutați un nou partener strict pe rețelele de socializare. De ce zic asta? Pentru că această persoană va aprecia faptul că voi respectați această idee de a nu divulga foarte multe detalii, dar totuși păstrați o anumită distanță și atunci această persoană va prefera un astfel de răspuns. Dacă voi veți prefera să spuneți clar despre această persoană, nume, prenume și așa mai departe, este clar că această persoană va trata ca și cum are controlul suprem asupra voastră și asupra conexiunii și eu o să mai fac un pic pe nebuna. Dar nu e cazul. Așa că aveți grijă în legătură cu răspunsurile voastre, aveți grijă la persoanele care vă vor contacta, iar pentru cei care veți spune că nu aveți rețele de socializare, pur și simplu, dacă aveți WhatsApp, e un număr pe care nu-l cunoașteți, sau dacă voi considerați că nu aveți nici WhatsApp și nici nimic pe rețelele de socializare, poate să fie o altă persoană a cărei cunoaștere, să zicem așa, va fi înscenată în perioada următoare. Adică veți întâlni această persoană și va fi o persoană diferită de persoana pe care voi o știți, da, dar în colaborare cu persoana voastră, da, și o veți cunoaște undeva unde această persoană știe sigur că merge, știe sigur că frecventați, știe sigur când și cam unde să vă găsească. Cam asta este ideea. Deci un pic de atenție, pentru că se vede ca și cum aici se încearcă o testare la sânge a voastră.
Depinde de voi dacă vreți să vă prefaceți că nu știți sau chiar vreți să acționați fără să țineți cont, adică astea sunt opțiunile. Să-i spuneți persoanei de această testare nu cred că neapărat vă va ajuta. De ce? Pentru că pur și simplu această persoană va căuta alte moduri prin care să vă testeze și atunci ar putea să fie lucruri diferite de care nu vă prea pot avertiza eu. Dar atâta timp cât suntem la etalare, atâta timp cât etalarea rezonează cu voi, atâta timp cât am clarificat deja lucrurile astea, eu aș zice să fiți cu ochii deschiși și cu urechile ciulite, pentru că vă veți da seama în momentul în care veți fi testați de această persoană. E adevărat că nu pentru toți se va întâmpla, să zicem, în zilele următoare, pentru unii dintre voi poate să dureze și termen de 2-3 luni până ce această testare de dreptul să se petreacă, dar țineți cont că este o etalare generală și intenția acestei persoane tot este de a testa, de a vedea loialitatea voastră și cât încredere poate avea în voi. Deci atenție cu cine bârfiți anumite lucruri, atenție ce faceți, ce spuneți, cui spuneți, tot ce ține de această conexiune, mare, mare grijă, pentru că această persoană, v-am spus, este cu ochii pe voi ca pe butelie și atâta timp cât voi nu veți răspunde, hai să zicem, conform exigențelor sale, va fi destul de greu să treceți la pasul următor cu această conexiune, da? Dar aici depinde și de voi ce vreți și de voi dacă vreți acest partener pe termen lung sau nu, dar eu atâta vă pot spune din cărți. Cam atât am avut eu de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și vă mulțumesc că ați decis să faceți să urmăriți această etalare, da, a mea, și să ne revedem cât mai curând. Țineți cont că dacă doriți o etalare personală, atunci veți găsi toate detaliile direct pe site-ul meu. La revedere!